este Andy și astăzi nu pot să la un nou episod și nici o nouă serie, fiindcă ceva mai, nu știu, așa, secundar, o prezentare, o aplicație foarte șmecheră. Și vreau să vă zic o veste, că vreau să mă apuc de Map from Subs. Și o să vă ajut cum să activați mape. Deci cum să activați mape. Prima oară, intrați pe magazin Play. Vorbesc cam tare, fiindcă nu prea se aude vocea mea, nu înțeleg de ce. Dați aici, descrieți Social Crafting, vă las exact acum. Vă las. Gata. După ce a dat Social Crafting, vedeți pe primul, nu? Social Crafting Minecraft Map. Aici trebuie să o activați. După ce ați activat, intrați pe ea. Trebuie să vă logați. Și foarte simplu, deci pentru mine foarte simplu. Și aici trebuie să vă activați orice mapă, dracu știe ce vreți. Diversity, what? Diversity. De căcat. Aici aveți pline căcaturi. Dar pe noi nu ne interesează asta. Nu! Pe noi. Aici a dat upload upload word. Vedeți aici? Aici. Trebuie să dați pe prima oară adventure, fiindcă doar dați aventură. Aici, vă rog frumos, vă rog din suflet, nu dați parcurs. Să nu dați parcurs. Aici trebuie să vă alegeți o pictură pentru mapă, ca să știu. Aici veți da ANDY, Andrei. Puneți așa și scrieți bla bla bla, așa se numește, dar pentru mine. Deci în general să scrieți Andy Andrei, ca să știu că să joc. Deci puteți să băgați și o descriptions, aici să băgați poze, tare să vedeți cum arată mapa. Și după aia dați aici. Vedeți? Nu pot, fiindcă doar nu am dat aici. Scriu Savana, Sava Andrei. Vedeți așa. Upload, dar nu pot, fiindcă sunt upload. Aici aveți 2000 cifre. Aici trebuie să puneți poze și după aia dați aici pe upload or. Și eu nu să caut pe aici, că nu sunt prost. Eu voi da aici și voi scrie Andy Andrei. Și aici îmi va da toate mapele cu voi. Deocamdată n-am niciuna. Și trebuie să-mi dați aici, să o descărcați și după aia o să vă arăt în aplicația asta. După aia intru eu și o să mă joc, pur și simplu. Veți aici cum sunt ăștia mape? Parcurs. Deci puteți să lași și parcurs, băieți. Vă dați seama? De dropuri. Da, în fine. Și puteți activa, uitați, dau aici install dacă vreau. Aici installing Word. După ce vă dați play.
ieșiți. What the fuck, damn. Deci m-am schimbat și asta poza. Să spun Minecraft-ul normal. Nu trebuie să aibă what the fuck de chestii. Sper că m-auziți bine. Acum dați aici. Și The Dropper. Ce s-a întâmplat, băieți? Ce s-a întâmplat? Nu merge Minecraft. Bug a furisit. Nimica normal. O să vă meargă la mine, nu merge, fiindcă o nebun tableta. Bun, sper că cât suntem pe canal, suntem 4, vă mulțumesc. Măcar unul trebuie să-mi dați o mapă. Și dacă și alții o să vadă, și după aia cred că o să vor și ei. Deci, fără să vă lăgați, fără să intrați pe e-mailul meu, chestii de astea, intrați mai pe Social Craft, dacă nu dați la capăt și vedeți tot. Nu. Eu am fost Andy, nu uitați să apăsați butonul de like, comentariu, adică coment în secțiunea de coment dacă vreți sau nu vreți să fac coment, adică sunt prost. Map from sub. Și dacă da, o să o fac, dacă nu, nu. Asta e decizia voastră. Eu am fost Andy, să nu uitați să apăsați butonul de like și noi sigur ne vom da de plătare. Vă pup, pa, pa!